șat în șat continuu prin sticle goale. Let's go! Let's go! Bună ziua! Numele meu este Lorena, iar astăzi împreună cu echipa mea avem onoarea să avem alături de noi pe Outflow, respectiv Călin, basistul, și Alex, chitaristul. Salut! Ciao! Ciao! Noi, când am început să ne documentăm pentru proiectul nostru, respectiv cartea Ecouri din subsol, evoluția trupelor underground din România, aveam nevoie de o voce puternică și de niște oameni care trăiesc acest fenomen zi de zi. Adică voi. Bun. Dacă vreți să vă prezentați voi puțin înainte, cine sunteți? Eu sunt Călin Blaga, sunt basist și membru al trupei, mă ocup și de partea de producție și de studio. El este Alex Silvestru, chitarist. Nu mă ocup de atât de multe precum Călin. Cu chitară, atâta, nu? perfect, nici nu trebuie. Scurtă introducere, dar scurt și la obiect. Cum a luat naștere Outflow? Eu n-am fost acolo. Cum a naștere Outflow? Trupa află la naștere la Voltage Academy din Cluj-Napoca, unde am fost toți cursanți. Eu am fost cursant la bas, am mai fost un membru care era cursant la chitară, Mircea de la Tobe era cursant la Tobe și Florin era la voce. Eram toți cursanți și am format o trupă inițial de cover-uri, după care ne-am decis să compunem și piese după o perioadă în care am cântat numai cover-uri. Alex ulterior a venit ca și înlocuitor pentru un concert. Noi aveam trupă tribute Metallica, cântam numai Metallica și a fost un concert... Cine să vină dacă nu eu? Da, corect. Numai că a venit în locul meu la bas, ceea ce a fost foarte interesant și de atunci pot să zic că a rămas în trupă. A fost așa o potrivire firească, naturală și am simțit că mai avem nevoie de o persoană ca și el și atunci am avut dintr-o dată 5 membri, am continuat o perioadă așa și mai apoi unul dintre membrii a plecat și am rămas formula actuală, cam asta e. Și facem piese proprii și am lansat un album anul trecut și anul ăsta am lansat o piesă și urmează să mai lansăm încă câteva. Așteptăm, eu aștept. Și colegele mele așteaptă, 100%. Ne interesează foarte tare dacă ați întâmpinat, și mă gândesc că ați întâmpinat, ce provocări la începutul carierei, la începutul trupei și cum le-ați depășit? Cred că problemele în orice trupă sunt de obicei cam aceleași. Prima dată partea efectiv de direcție, pentru că trebuie să plicați de comun acord, ok, cam ce vrem să facem, ce vrem să cântăm, la ce ne pricepem, care e direcția potrivită. Asta e partea, să zicem, de partea creativă, urmată de partea logistică pe care o are orice trupă. Ai nevoie de studio, sală de repetiții, echipamente, toate astea au costuri destul de mari și tot timpul la început e mai greu până se pune efectiv trupa pe picioare și are un flow cât de cât, outflow, pe tot ce înseamnă atât parte creativă cât și parte logistică. Ok. Asta a fost la început sau a continuat acum, în momentul de față? Mai întâmpinați probleme? Mai există? Și cum reușiți să cădeți de comun acord? Și acum partea aia creativă, cumva ne-am format o viziune, știm cam ce vrem să facem. Pe partea cealaltă, posibilitățile sunt infinite, pentru că orice trupă vrea să facă show-uri cât mai bune, producții cât mai bune, de nivel cât mai mare și toate alea vin la un cost și tot timpul este problema, ok, cât de mult ne putem întinde cu ce înseamnă și partea de live, tot efecte vizuale, echipamente mai profi în fiecare an și așa mai departe, cât și pe partea de producție. More ține de bani, adică partea financiară cumva a trupei, că asta e un aspect important, diferența dintre o trupă independentă și o trupă care începe sub o casă de producție sau de discuri. Acolo chestiile se aranjează din partea lor și ei cumva trupa doar își spune părerea
primesc mai multe chestii. Când ești o trupă independentă, trebuie să le produci tu, trebuie să le faci tu și atunci contează foarte mult cum îți împarți banii. Partea creativă e foarte importantă ca să poți să faci material bun ca să poți să produci niște bani, dar asta e din nou destul de greu, indiferent de multe ori cât de bine îți faci treaba, dar asta e un subiect, alt subiect. Și cumva la început cel mai important, cel mai prezent lucru la trupele la început este, cum o zici Alex, să-ți găsești stilul și să poți să nu știu, să creezi o gașcă faină de prieteni, știi? Gen să se înțeleagă lumea bine, să nu vă enervați, că partea de prietenia și relația între oameni se răsfrânge asupra muzicii, efectiv. Dacă nu vă înțelegeți și aveți divergențe și de stiluri și de fel de a fi, știi, chestii din astea, dacă se întâmplă, atunci și muzica o să fie afectată și practic ca și trupă ăsta e produsul tău. Și dacă produsul tău nu e bun, nu e cel mai efectiv, așa să zic, atunci ai de-a face și pe alte planuri. Dar, da, la început asta e cel mai important, să găsești nucleul potrivit și de acolo încolo, funcție de câți bani ai. Poate acum, mai mult ca oricând, cel mai mare challenge, că poți să ai tu și partea creativă și logistic și toate celelalte, e partea de promovare, care e din ce în ce mai Bineînțeles, da, asta e un aspect cumva. important. E tot mai greu să separat de muzică. Da. Poți să ai un produs foarte bun, să vizual, audio, totul și efectiv să te bată algoritmul, că e el TikTok, că e Instagram, pentru că acum, bun, că vorbim de mainstream sau underground, oricum partea asta trebuie să existe, pentru că și partea underground trebuie să ajungă la oamenii care ascultă așa ceva, cum și în mainstream e aceeași situație. Și cumva cu asta ne luptăm, de fapt, acum cel mai mult. Da, cam asta e. Am înțeles, mulțumesc. Mai departe, mai ușor, acum. Vă rog să-mi descrieți, dar așa repede, în maxim 5 secunde, când vă gândiți la Outflow, ce cuvânt vă vine în cap? Păi asta e mult mai greu ca înainte. Nu, hai repede. Nu știu, un mod de viață. Ok. Habar n-am. Mai ai 3 secunde. Mie mi-e greu să fac chestia asta, să găsesc un cuvânt ca să expui ceva atât de mare pentru noi, în primul rând. Pentru că, da, cum o zis Călin, e un stil de viață, un hobby pe care încercăm să-l transpunem în a nu fi hobby, ci să fie mai mult decât atât. Stilul de viață pe care îl avem și pe care ne l-am dorit să-l avem în continuare. Cât mai mult. Deci continuare, ca să luăm așa un cuvânt. Așteptăm albumul. Și Când noi ne dați un... nu avem așa hint, ceva, nu. că facem piese și nu avem în plan să scoatem niciun album momentan. Ok. Dar se adună, când o se adună piesele destule, scoatem și albumul. Dar chiar așa, concerte mai aveți în 15 mai? Da, în 15 mai la Rock Mergem? the Camp. Mergem? Mergem, am zis. Veniți, haideți! Venim. Și în 22 la zilele Clujului, dacă vreți, și acolo e mai chill. Mai? Da, în 22 mai. Nu, băieții de la Rock the Camp chiar fac ceva foarte mișto acolo, de ani de zile am mai cântat și trebuie susținute genul ăsta de mișcări, pentru că sunt mai ales focusate așa pe zona mai rock, sunt tot mai puține și... Bineînțeles, mai ales că sunt și alte trupe, adică sunt... Peste 3 zile la un bilet chiar foarte accesibil din ce am văzut. Chiar e foarte ok ce fac oamenii acolo și trebuie susținuți. Da, și din ce am văzut, studenții și elevii au accesul gratuit. Da, adică foarte... Ai gratis la festival, dacă ești student, și ce tare. Mamă. Ok, când vă puneți la masă și scrieți, vă apucați să faceți o piesă, cu ce începeți? Începeți de la linia melodică, beat-ul, sau începeți cu versuri? Vă vin prima oară versuri? Avem un instrumental pe care îl aduc eu de obicei și pe baza lui facem versuri, da. Adică majoritatea dăților, întâlnirile noastre sunt focusate în mare parte pe voce și pe versuri și pe linii melodice. Și după care, după ce avem chestia asta, începem să lucrăm și la restul instrumentelor, să mai adăugăm sau să mai
scoatem părți din instrumental, dar pe baza instrumentalului. Nu știu, cred că Spune Tu a fost singura piesă care a fost începută după versuri. În rest, toate au fost după instrumentale. Dar asta e metoda noastră. Nu știu, așa funcționăm și cumva nu e o regulă. E mult mai ușor să faci un instrumental după voce, dar în situația noastră nu se poate neapărat, că sau cel puțin nu se întâmplă și atunci facem, invers. Bun. Dacă ar fi să colaborați cu un artist underground, pe cine ați alege și de ce? Greu. Păi nu știu, ne-am colaborat cu Funk B, care e un artist mare underground, să zic, dacă e să fie underground așa. Cu Zile la fel? Da, exact. Nu știu, a fost, dacă toată lumea se comportă ca și el, nu știu, toată lumea aș face, numai că nu știu câtă lume reușește să se descurce așa de bine. Nu știu, a fost foarte rapidă toată treaba și nu m-am așteptat să scrie versuri și părți așa faine atât de repede. Și el și Patricia a fost chiar interesant. Nu știu ce... Alexandra Căpitănescu, care acum poate că nu e underground așa mult, că a ieșit cumva în mainstream, dar din cauza stilului underground rock pe care îl cântă, poate sper să nu rămână în underground, dar momentan să zicem că o putem băga acolo. Da, cred că e un nume bun din zona asta de... Pentru că acum, ca și colaborare, ca și trupă, ai nevoie de un solist sau un rapper. E greu să faci un mashup între două trupe. Deci da, Alexandra e un nume bun. Pe partea asta mai rap, acum nu prea ne-au mai venit idei în zona asta. Nu prea cred că mai, ne-am gândit Motanu. și ne gândeam și la Motanu și la Macanache, cumva aveam posibilități să ajungem cumva la ei sau cel puțin să ne asculte piesele ca să... Dar nu mai avem piese care să fie potrivite. Da, poate de să gen. vină din nou acum... Deci o fată ar da mult mai... O voce de fată momentan ar da mult mai bine. Depinde de ce scrii în perioada aia. Acum cumva după Difuz, unde am avut mai multe piese care aveau așa un vibe pe care se potrivea un pic de rap. Acum cumva ultimele piese nu au mai fost neapărat în zona aia. O să vedem. Deci, cu Alexandra ați zis și cu Punk B ați repeta experiența? Oricum. Da, bineînțeles, clar. Aveți niște artiști, trupe, care v-au influențat stiluri sau ori în mare, ori... Da, am înțeles întrebarea, apar, nici nu știu. Noi suntem un conglomerat de stiluri și de trupe. Adică am încercat să ne luăm niște repere din underground-ul din România. La un moment în care am scris piesele de pe Difuz era Hands, cred că la un moment dat, după care, nu știu, ceva să fie și din România, nu neapărat. Adică am avut filme, Machine Gun Kelly, de exemplu. Am făcut niște piese care erau în engleză și erau mai punk și erau mai în zona aia și cumva nu ne-am identificat cu ele. Astea au fost influențele noastre, dar la restul pieselor, ultimele piese pe care le-am compus pentru Difuz și ce mai scoatem acum, e fiecare cu treaba lui, știi, gen, nu știu, e o combinație de ce ascultă fiecare acasă. Cam asta e treaba. O ciorbă de toate. O ciorbă de toate, dar în special mai spre alternativ. Da, cumva nu am avut efectiv în scrierea pieselor, ok, vrem să sunăm ca trupa aia, dar cred că fiecare în parte are în mintea lui influența muzicii pe care au ascultat-o și la noi e destul de diversă influența asta. Mircea Toboșaru ascultă de la trap la grunge, Florin ascultă multă muzică electronică, pe lângă muzică electronică și country. Eu ascult rock și metale, Călin ascultă de toate și cumva pe fiecare ne-a influențat cumva muzica pe care am ascultat-o în modul în care gândim o piesă. Și interesant că și live cumva diferă chestia asta, știi? Adică e o diferență la noi între piesele registrate, cum sunt făcute și cum sunt abordate și live. Nu e o mare diferență, dar e o diferență, pentru că se simte că Mircea îi mai dă pe ele mai tare, știi că îi place, că ascultă și se ia după Toboșar care sunt trupe rock. Tu îți construiești setup-ul astfel încât să suni ca și, nu știu, persoanele pe care le asculți tu și îți plac ție, știi? Și cumva se combină așa o chestie asta. Flow iară e mai maleabil așa în funcție de piesă și de astea, da. Eu să atent la vizuale, să meargă bine.
Deci fiecare cu... Vizualele ne-au distrus dinamica. Călin avea o prezență scenică foarte bună, de când vizualele mă întorc, îl surprind stând cu spatele la public, se uită să vadă dacă sunt perfect sincronizate și mai mă duc la el, îi fac semn, bă, avem concert, bine, am uite și pe oamenii ăștia, nu fi Pentru interesați. concert eram aici. Exact. Bun. Acum, ați avut multe concerte. Am trecut, da, am avut, cred că cele mai Ați avut și multe... turneul. Da. Acum, după toate concertele pe care le-ați avut, încă aveți emoția aia când urcați pe scenă? Ce simțiți când urcați pe scenă? Nu știu, nu avem emoții. Avem emoții, dar avem emoții pentru lucruri care n-au legătură cu ce cântăm noi, au legătură cu băi, destul de multă lume, nu știu, funcționează, se sincronizează vizualele cu ce cântăm noi, știi? Sau... Să ai pe cineva care să se uite tot timpul. Da, exact. Trebuie să facem chestia asta, gen să avem un om care să stea în spate acolo și se uite să vadă. Și dacă sună bine anumite elemente din ce cântăm noi acolo, deci cumva, din punctul ăsta de vedere mai mult decât, bă, oare știu să cânt, nu știu să cânt. Cred că depinde și de persoană. Cred că eu sunt cel mai anxios din trupă când e vorba de concerte. Călin având experiență mai mare decât noi toți pe scenă, cântând multe alte trupe, e mai insensibil. Acum, dar, într-adevăr, e și un exercițiu. În timpul turneului, când aveam concerte în fiecare săptămână, dispăruse cumva toată treaba asta. Acum, când am avut 6 luni concerte, la Rock the Camp o să mă vedeți, o să fiu transpirat, perpelit. Ai de capul meu. Da, cu cât e mai multă lume, cu atâta suntem mai... Îți mai mici emoțiile. Da. Pentru mine. Deci eu... Când e mai multă lume. Pentru mine nu că... intru la 5 oameni. Da, așa e. Care ceva da, cap. Asta, dacă la cel mai mare concert sau cele mai mari concerte ca număr de oameni, cumva era hype-ul ăla, bucuria că, bă, uite ce mișto o să fie seara asta, că trece. Parcă când sunt 5 oameni, am vorbit cu cineva dată chestia asta și există două tipuri de a gândi. Oamenii care funcționează așa și aia care funcționează cum te-ai gândi că e normal, adică invers, la 300. Ba nu, ai dreptate. Pentru că de obicei aia 5 oameni nu fac altceva decât să stea să se uite la tine, știi? Da, e mult mai toți 5 oameni să uite așa. Da. Adică băiatul cred că o greșit acolo decât 300 de oameni care cumva se mai mișcă, se mai împing, mai râd, mai zic, mai dreg, mai așa. Poți să o compari și cu stand-up-ul, că am văzut, ziceau băieții, niște podcasturi. Dacă e o sală plină care râde, e altfel decât dacă sunt 20 oameni care se uită la tine și cam așa e și la... Dar în același timp, din punct de vedere tehnic și ce faci, când e mai puțină lume, nu te interesează așa mult, știi? Da. Cumva când e mai multă lume, dacă investești timp și bani într-o chestie, e simplu, în orice domeniu la fel. Cam asta e treaba. Cu cât ai deschidere la o plajă mai mare, cu atât vrei ca produsul să fie mai bun. Cu cât ți-l cumpără mai puțină lume, înseamnă că, bă, ceva nu e ok, trebuie să ăsta. Dar da, referitor la emoții, așa e, cum zice Alex. Exact, așa e. Aveți în minte, până acum, din concertele pe care le-ați avut, un concert preferat? Lansarea de la Diffusion Form. Cred. Da, păi el a fost cel mai mare, cred. Cel mai bun și cel mai... Da, și cel mai... A fost un concert, mie mi se pare că... Deci, serios, mi se pare că concertul ăla a fost un concert care putea să fie pus oriunde, văd. Nu, adică nu mi s-a părut deloc underground concertul ăla, având în vedere momentele pe care le-am avut și inițiativele pe care le-am luat. Adică nu a fost vorba numai despre noi, a fost vorba și despre Concrete Rockers, a fost vorba și despre Claudiu, de exemplu, știi, chestia, și despre trupa din deschidere, care... Nu, deci a fost chiar foarte fain. Ăla a fost un exemplu de show care a mers bine de la un cap la altul. Eu, cel mai anxios, m-am simțit extraordinar, deci înseamnă că pentru restul a fost și mai bine. Da, uite, ăla a fost un concert foarte bun. N-a fost singurul, dar a fost, cred că, cel mai fain adică pentru noi. s-au bifat toate chestiile. Cam asta e. Și acolo, tocmai ce ziceam legat de logistică, ne-am permis, fiind show-ul nostru, într-un spațiu care îți permite chestia asta, am putut și să aducem niște elemente în plus, să ai niște efecte vizuale mai bune, să aduci, uite cum au venit băieții de la Concrete Rocker, să facă un show de breakdance, să-l integrăm pe Claudiu cu trompeta mult mai bine, adică îți permite să faci niște
niște chestii în plus pe partea de show, care îți ridică mult. În clipa în care scena e foarte mică sau slotul de timp pe care îl ai e foarte mic, e mult mai greu să vii cu toate elementele astea care contribuie enorm la show per total. Cam atât. Bun. Aveți un sfat pentru trupele care sunt la început de drum acum? Mamă, ok. Avem sfaturi multe, da. Nu știu. Cel mai important sfat, nu simt că suntem încă în măsura în care să dăm sfaturi atât de importante, dar cred că suntem în măsură să spunem niște lucruri prin care am trecut noi și suntem cumva la un mic nivel care ne justifică faptul că am trecut prin multe chestii și de-aia cumva pot să zic că putem să dăm sfaturi, știi, cam asta e treaba. Cel mai important lucru e să nu se lase niciodată de chestia asta. Asta e ca în orice lucru de altfel. Când ești descurajat de multe chestii pe care le faci, că practic de când îți începe o trupă, dacă vrei să faci o treabă bună cu trupa aia, o să ai numai dezamăgiri, o să fie mult mai multe dezamăgiri decât realizări. Dar realizările pe care le ai, adică momentele bune pe care le ai cu trupa, alea trebuie să le acopere pe restul 1.000.000. Pentru că alea înseamnă că, există posibilitatea și să te ții constant și să reușești la un moment dat. Că o să tot dispară din alea nașpa. Asta e faza. La început sunt multe nașpa și puține bune, dar dacă te oprești, nu mai o să fie deloc bune niciodată nimica, dar dacă te ții, cumva tot așa dispar, știi, și încep să apară din ce în ce mai multe evenimente pozitive în asta. Asta e cel mai important sfat. În rest, nu știu. Eu nu am altul. Nu, e foarte corect ce zice Călin. Toate trupele mari, de la cele mai mari până la trupele românești, au cântat în beciuri și la 5 oameni, n-au renunțat. Cine a ajuns acolo a ajuns pentru că n-a renunțat. Bine. Și... Corect? Da. Mai ales când vorbim de underground, asta e faza. Da. Aici chiar trebuie să te ții, că e un drum lung. Există niște momente în care poți să mai sari așa câteva trepte, dar nu o să sari niciodată cum sari, nu știu, în industria pop sau a manelelor sau așa, unde ești dintr-o dată sus, știi? Da. Trebuie să bubui cu o melodie. Și dacă bubui în underground, adică trebuie să fii foarte... Trebuie să te menții acolo și trebuie să fii asumat și să fii recunoscător pentru chestia aia, asta e faza. Da. Că dacă nu, atunci intervin alte probleme la nivel psihic care pot să te facă să te lași. Da. Da. Trebuie să fii modest și recunoscător pentru fiecare lucru bun care se întâmplă și asta e toată treaba. Să investească toți banii pe care îi au în chestia aia și să nu dea banii pe alte prostii și să încerce să se uite, să deschidă ochii și să se uite la orice trupă din jurul lor, indiferent că e mare sau mică, și să fure de acolo. Asta e foarte important. Să furi... Să furi meserie. Da, lejer. Și nu, știi că nu-i... În domeniul ăsta nu furi la propriu, ci doar se transmite mai departe o chestie care a fost transmisă de la cineva care a inventat-o acum o grămadă de timp, știi? Da. No, numai că lumea nu știe chestia asta. Asta e important, să deschizi ochii, să vezi, se pot face vizuale la bani puțini, ok. Se pot face tonuri de chitară la bani, ok, decât să sun ca naiba, știi, doar pentru că adică pot să scot din ce am eu, să scot totul, fără să trebuiască, poate să... Dar e bine să dai toți banii pe care ai în chestia asta. Știi, cam asta e ideea. Da, exact. Nu o să câștigi nimic ca mult timp, dar ca să ajungi la un moment dat să câștigi, trebuie să investești și să fie târș și să dai bani în chestia asta. Pentru că nu ai rezultate imediate. Asta e adevărul. Unde vă vedeți peste 5 ani, poate pe o scenă anume, poate... Unde ne vezi peste 5 ani? Eu departe. Departe? Doar să... Ca să vedem ce zice. Eu am încredere în voi. Mulțumim frumos. Sunteți o trupă foarte mișto. Mulțumim. Dar unde vă vedeți voi? Unde ne vedem noi? Foarte departe. Greu. În 5 ani. Mai departe de București? Nu? Dar n-avem cum, că în sensul în care să ieșim din țară?
sau la CTRV. Aveți și piese în engleză. Da, dar nu o să Alea mai avem sunt- piese nu? în engleză, nu. Ok. Doar să scriem numai în română. Ok, deci, ok. practic, din țară Deci nu putem doar, ieși. aici. Dar și să ajungem la București. Ăla cred că e un cum să zic, e o viziune realistă, nu? Da, cum să zic, noi suntem, de exemplu, acum clar cei mai cunoscuți în Cluj. Adică cel mai mare număr de oameni care știu de noi și ne ascultă este în Cluj. E foarte important să ajungi la publicul din București, pentru că este cel mai mare public din țară, bineînțeles, și toate celelalte, dar odată ajuns la București, de acolo pleacă lucrurile mult mai ușor către toți ceilalți. Te deschid portițe mai multe, da. Cumva la noi, într-adevăr, toată industria se concentrează mai mult sau mai puțin acolo. Noi nu vrem să ne mutăm acolo și atunci cumva, da, să reușim să facem astfel încât să putem să intrăm acolo mai mult în piață, dar în același timp să nu trebuiască să ne mutăm, ceea ce nu o să se întâmple, că suntem, oricum o să rămânem într-o oarecare măsură underground și atunci nu o să fie nevoie să... Dacă e nevoie, ne mutăm o săptămână acolo. Nu asta e ideea, dar două da, maxim. două maxim, că nu. Cumva ne bazăm pe o creștere organică pe care am avut-o și până acum, pentru că există două variante. Creșterea asta organică, care e lentă și te poate frustra uneori, dar dă rezultate, Eficientă, da. sau varianta cealaltă în care devii foarte brusc cunoscut, fie prin niște compromisuri, fie dintr-o greșeală pe care niciodată nu o să dai seama că brusc peste noapte, ori ai norocul acela să printr-un mod anume o piesă de-a ta să rupă, ăla e norocul tău, sau prin compromisuri pe care ești sau nu dispus să le faci pentru a ajunge brusc foarte cunoscut. Dar da, în 5 ani asta ar fi o chestie mișto dacă am putea să o facem. Și să, nu știu, poate și în Cluj să reușim, adică automat dacă în 5 ani reușim să intrăm mai bine pe piața de acolo, suntem și mai bine aici. Bineînțeles. Încă mi se pare că avem o plajă de persoane la care mai putem să Absolut, da. intrăm. Da, cam asta e. Acolo ne vedem. Sperăm. Doamne ajută. Deci e foarte departe, că sunt mulți sute de kilometri. Da, într-adevăr. Tăiem la montaj? La montaj? Baboiaș, nu tăiem nimic. E rău. Ok. Nu avem până Până la 5, ce naiba? Ok, nu poate intra oricum. Nu mai încearcă nimeni ușa, e ok. Păi nu, că îl cheamă până Înspre hol. mă duc eu pe avem Vezi că probleme. nu vreau să mă vadă. După îmi cer autografuri de ele, nu... Acum, Da, las. Trebuie să programeze cu ora înainte cum am făcut noi. Trebuie să intre mai repede. Să fac încălzirea vocală. Era cu Nicolae Guță. Industria manelelor în România. În grupa cealaltă. Zi, bossule, cum stă treaba? Păi, nu scriu în Limbaj de carte. București. Vai, păi dacă stați 2 săptămâni în București, Ia zi. mă cu boss. Ai stat 2 săptămâni în București. Dacă asta... Dacă tu ai stat până Eu acum. n-am călcat în București. N-ai călcat? Nu. Ok. No. Dar nu cred. N-ai pierdut. Din ce am Adică- auzit, nu cred că... E ok, ai pierdut vrea. multe la vârsta ta, într-adevăr. Deci încă mai poți. Da, până te enervezi și nu mai... Da, 2 săptămâni maxim. Gândește la o bistrița, dar Vai. pe steroizi. Exact, la fel, acela. Nu pusă între dealuri. E în câmp. Ce să mai pun de aici, că am impresia că am atins tot. Să luăm întrebări de la oameni de pe Patreon. Exact. Avem întrebări? Membrii? Da, cu membrii De la canalului. vreo Membrii profesoară, canalului. bă. Băgați o profesoară aici să îi răspund la niște întrebări. Gigi DiCaprio 2, 3, 4 întreabă. Doamna profesoară de marketing social întreabă. Câți De urmăritori unde vă are? vine inspirația? Clara, auzi? 230, alo? Mai pun întrebări sau... Atât a fost, guys. Vă mulțumim Mulțumim. foarte mult pentru prezență. Mulțumim! Dacă mai aveam de filmat,
mai făceam alte întrebări și vă chemam tot pe voi. Să vă mai batem la cap încă o dată. Scrie lumea în comentarii. Mulțumim, da, membrii. Dacă vor episodul 2. Episodul 2, cumva. Episodul 2 cu Nicolae Guță. Cine vrea? Bine, mulțumim foarte mult, mulțumim încă o dată. Mulțumim și noi. Și atât.